Nădejdea inimii mele, Dumnezeul meu, atinge-mă acum cu a ta pace și fii și astăzi alături de mine. Ocrotește-mă sub sfânt acoperământul tău și păzește-mă cu a ta putere de toate relele și necazurile. Fă ca nimeni și nimic să nu slăbească credința mea față de tine și de binecuvântare umple viața mea. Bucurăm sufletul cu dar de liniște și fă să dispară orice umbră de mâhnire din lăuntrul meu. Iartă-mi păcatele cele de voie și cele fără de voie și ajută-mă să pășesc pe calea ta plin de speranță. Învață-mă, Doamne, să mă închin și să-ți slujesc cu inima curată cât voi trăi pe acest pământ. Amin.